Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, dacă ești pregătită, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calm și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea blândă și catifilată te aduce într-o stare de pace. Numără de la 5 la 1 și cu fiecare număr
tu te scufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Acum, la 3, ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3 și ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2 și 3 și mergem în acel spațiu care corespunde frecvențelor legate de sesiunea de astăzi de investigație. 1, 2 și 3. Da. Care este starea protecției noastre? Este plăcută, cu o imagine, mi-a apărut o imagine în față. O femeie frumoasă, îmbrăcată în costum popular românesc, construiește din energii. E o energie verde aurie Bine, minunat. în fața noastră. Așa. Acum, Elena, la 3 te conectezi cu toată informația legată de noțiunea de păcat. 1, 2, 3. Frecvențele Minus 300. s-au schimbat. Da, total. Scăderea sinei de sine și respectului. Vinovăția. Deci cuvântul păcat aprinde programul de vinovăție în interior și se simte ca o greutate pe piept. Ce parte a ființei tale este gata să vorbească despre adevărul păcatului? Sinele de aici, care s-a confruntat tot timpul cu cuvântul ăsta, care a avut de, așa zis, luptat și corectat energii și scos afară programul păcatului. Ce semnătură energetică simți când cuvântul păcat este pronunțat? Reptilienilor, în primul rând, ce este acum că este creștinism,
Mai sunt mari blonzi, Marei blonzi. da, Zeta. Nordici? Mm. Da, nu. Cei care sunt în partea de sud, mm, nordici au legătură cu pleiadienii, mari blonzi de aici, nu. Sunt entități. Entități. Nordicii sunt civilizație. În, în Antarctica. Arctica. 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 Cei care conlucrează cu draconienii, cu Zeta, cu reptilienii, cu toate entitățile de aici, rasele și subrasele. Și cu rasele din ape. Dar în special sunt program implementat cel mai puternic la ora actuală reptilieni. Elena, permite subconștientului tău să selecteze prima amintire sau senzație legată de păcat. Sunt un copil care nu vreau să mă conformez regulilor. Sunt pedepsit. Rebelul. Da. Ceea ce simt eu, simt că sunt opresat, zbăiat. Vine să zic Egiptul antic, înseamnă că sunt două. Și imaginea este nu din Egipt, din Israel. Deci sunt două. Una îmi vine și imaginea este din Israel. Imaginea o ved a băiatului din Israel. Unde în corpul tău locuiește memoria acestui concept de păcat? Apare ca o frustrare și se simte pe zona pieptului și abdomenului și în mental. Nu acceptă. E ca o încăpățânare de nu accepta. Un program, autoprogram Uh, nu de mi se pare blocare? corect, da, nu mi se pare corect Mhm. ce mi se spune. Mă, așa zis tatăl meu, are din asta albă pe Mhm. cap, așa cum au evrei, și mă pune să mă închin e ca un foc în fața mea. Ăsta e, cum îi zice, nu-mi vine cuvântul. Del Iahve? tot ascund, nu, del tot îi ascund prin toate părțile, de toate entitățile îl caută. Dar e din aur Mhm. și cu cei doi îngeri zburători. E ca un dispozitiv din ăsta Ah, electromagnetic puternic. ah, Nu mi-ajunge da, și cuvântul. da, este clar dispozitivul. Da. Mă pune să mă închin la el.
îmi dă o stare de nervozitate foarte mare și îmi spune că sunt ne, nelegiuit și fug și mă pedepsește. Și aici e primul sentiment de păcat. Și mi-a venit și imaginea din Egiptul antic cu tot un băiat de adolescent. Mă pune să mă închin în, în fața unui uh, om înalt, ca un zeu. Și nu vreau. Și îmi spune cum pot să-mi permit așa ceva. Și am zis, nu simt să mă închin la tine. Să mă pun în genunchi în fața ta. Și sunt opresat și închis. Ce culoare sau ce lumină ai asociat cu acest adevăr ascuns? Aici este oprimare. Dacă cineva are altă părere, un alt simte altceva și nu acceptă ce mulțimea face ca un egregor, ești oprimat și ți ies ca o inducere de vinovăție. Asta e păcatul. Din, este ceea ce simt din experiența mea aici. Dar ce nu ți-a permis din interiorul tău să te închini chivotului, legământului? În, uh, în fața lui aveam o formă, întrezea stări de nervozitate din interior, agitație, deci inducea frică. Te inducea frică însăși dispozitivul Da, da, dispozitiv. prin mm, Da, căuta, emanațiile lui, da, radiațiile lui? da, da, le simțeam puternic. Mai era și ceva interior care Da, și mie nu mi-era, nu nu mi este acceptai? frică, da, nu mi este frică. Faptul că ceilalți simt frică. Eu nu simt frică, simt revoltă. Și am fugit. Când nu ai vrut să accepti frica? Niciodată. Niciodată. Am, am mai avut, din cauza experiențelor dure, sens, dar puțină, foarte puțină frică, dar Ai transformat-o în de un rebel, curaj, în curaj. în curajul rebelului. Da, automat. Da, totdeauna a fost o rebeliune. Oricum, care Nu este, port, nu-mi place să-mi pun pe cap chitilelor, simt că îmi blochează energia din vârful capului. Nu, nu suport. care Da, este prima imagine, simbol sau cuvânt
care apare acum când ai simțit sau te-au etichetat cu cuvântul păcat, păcătos, Aici, în fața chivotului, că nu fața acceptă. chivotului. Da. E ca o pedeapsă urmă. Văd imaginea preotului, lui Avram, înalt, cu ochii strălucitori, barbă, creață și, și nu este îmbrăcat sunt la ora actuală, în timpul ăsta e rasa evreilor. Are zulufii, dar este îmbrăcat în alb, ținutele arhaice, înalt. M-a pus să stau lângă el să-l țin de mână, ca un predecesor. Trebuia să-l urmezi. Îmi place energia. E vibrantă, e deranjantă, creează nervi. Îmi vine să-l sparg obiectul ăsta care strălucește și creează frică în prejur. Și Mă uit la totuși, oameni, mă uit la mhm, oameni ca să pun în genunchi și cu capul în pământ. Am o stare de nervi. De ce prostie. și Da, totuși ce imagine vizualizezi? faptul că sunt pedepsit și spune nelegiuitorule, păcătos, nu poți să te închin la zeu tău. Al treilea ochi al tău, ce ți arată? Când mă uit în chivot, Nu, în acel moment când ești primești numele de păcătos, vinovăția, vinovăție. să mă simt vinovat, Mhm. că nu accept regulile. Ceva Să-mi simboluț, cer, da, să-mi cer iertare. Simbolurile sunt pe chivotul ăsta, sunt chivot. cei doi zburători, sunt în mijloc, este um, ca un sceptru este în mijloc. Ăștia sunt în colțuri aici, văd. În mijloc e un sceptru care coboară, prin el coboară electricitatea asta și când se Mhm. deschide e ca o mașinărie de asta care te dă drumul la impulsurile astea tari electromagnetice, care distorsionează câmpurile, oamenii automat, câmpurile și mentale. De aia oamenii devin obedienți aici și toți sunt în genunchi și cu capul aplecat. Eu nu pot. Elena, ești unicul care Dați ești păcătos? Da, da. Bine, Da, fiindcă am 4 ani aici. Adică nu mi este mintea și energia convertită, cum este la cei din jurul meu. nu ești programat. Da. Mm. E foarte lumină, multă lumină în interiorul meu. Mai sunt când se deschide chivotul ăsta, mai văd, știi cum sunt cercurile alea, se vede ca multe cercuri care se învârt așa une între altele și degajă energie.
fac ca o oglindă și emană câmpuri. Alea sunt încărcate, sunt radioactive. Deci când conectez cu acum, mi spune că sunt radioactive. Ce material este în chivot? E o combinație de aur cu uraniu. O... Un aleaj special? Analia, da, un aliaj și mai este un material, nu este de pe planetă, nu este de pe Terra. E ca un, da, ca un Este, cristal, nu știu, ca un cristal ce am mai văzut în cranii. E în aliaj cu aurul și cu așa zis uraniu, că văd radiațiile astea ca la uraniu și care sunt toxice tare, dar toxice nu se simte la nas sau la gură, se simte la minte. Aici programează foarte tare. Obediența, slugărnicia, vinovăția. De aici mi se trag foarte multe blocaje. Pedepsit, foarte pedepsită. Da. Elena, ce se întâmplă cu energia vitală atunci când este etichetată persoana că e păcătos? Vizualizează o persoană, Mi se impregnează o energie neagră, gri. Gri neagră, e murdărit. De obicei văd ființele astea care sunt etichetate, sufletele. Sunt luminoase, sunt mult mai mari, n-au impregnate multe, știi, ca și cepele, folii așa și programe multe, sunt puternice, sunt verticale, văd energia și în momentul când sunt etichetate ca și păcătoși, când nu fac ce vor ei, din mulțime și din totul și prin slujbe, rugăciuni și astea, e ca și cum arunci cu mizerie pe el. iar când este etichetat și este privit de mulțime, Da, din ce fiecare privire și cuvânt e energia vibrației minus 300. minus 300? Da, minus 300 este. Aici se poate murdări și un suflet încărcat și introduce într-o karmă a vinovăției vieți întregi, să devină obedient uh, uh, sub un, uh, sub o formă de organizare. Să-i se folosească doar informația, dar el să devină obedient. Asta e. Păcatul Ah, este o lege universală sau nu. o înțelegere umană? Nu, este un program dat de entități umanilor, un sistem, vorbesc de sistemul de aici, umanilor, ca să fie ascultători, să le urmeze karmele și dogmele și programele. Să nu analizeze nimic. Da, da. E sintagma crede și nu cerceta. Deschide gura, că noi îți vom da. Da, miserie. Și nu te uita ce îți vom da. Scuză-mă că vorbesc. Deci când ai zis deschide gura și nu te uita,
Am văzut ca o bilă de rahat, scuză-mă. Așa era și mirosul și culoarea. Ca o scrâbă. Mm. Da. Există o diferență între păcat și o greșeală? Mm. Mare diferență. Deci când faci o greșeală și ești conștient, o regenerezi și te luminezi și ce în jurul tău văd că dau ca două linii luminoase și când faci greșeală se închide, dar în momentul când realizezi, e ca o formă de tu cu tine, recalibrezi greșeala și cele două linii se reunesc și devine din nou o linie luminoasă. Greșeala este o experiență, nu? Da, o experiență. Și ea se repoate asta. Îmbunătăți. Da, asta traducând se readuce în formata de experimentare și în lumină, adică se recorectează în lumină. E formă de experiență. Dar nu O experiență neapărat că mai e puțin, greșeală. da, Da. Și ai capacitatea să o îmbunătățești. îmbunătățești, să le realiniezi din nou energia. Deci nu are nicio legătură cu păcatul. Ce ascunde conceptul de păcat? Obediența, vinovăția, slugărnicia, urmarea programelor în sistemele lor, mai ales în sistemul religios și creștinism e prim. Și musulmanii la femei. Femeile să le devină obediente, energia feminină, creatoare. Deci asta, obediența e prima. Vinovăția este a doua. Și în amândouă, cuvintele unite e a deveni sluga unui sistem religios, vorbind aici în cazul ăsta. Cei păcătoși sunt mai mulți a cei care au lumină în interiorul său? Da, de obicei sunt și cei care, sunt două categorii, văd aici. Văd cei care fac, dar nu sunt păcate, că sunt carcase goale și fac crime, genocide, uh, violuri în astea. Dar astea sunt entități în toată regula. Programate Da, pentru asta? da, pentru a coborî vibrația sufletelor, că cine cade în ăsta, sufletele sunt aduse la nivelul ăsta. Și tot pe ele le condamnă că sunt vinovate în corpul fizic, ce vorbesc ființele în corpul fizic. Dar, de fapt, corpurile celelalte sunt entități în toată regula. Dacă păcatul nu ar exista, cum ai învăța despre limite și consecințe? Și sigur știi, ești o ființă. Dacă n-ar exista sistemele astea de Matrix, nici n-ar fi așa ceva. Fiindcă ființele, în conștientizarea lor, nu apare iubirea, fericirea.
una înțelegere, iertarea. Toate lucrurile astea nu aparțin unei religii, astea dogme unei religii. Astea ce sunt este în fiecare ființă și simte, percepe. Nu aparțin lor. Și nu ar exista păcatul ăsta și programele. Și să faci greșeli în așa fel încât să distrugi o altă creație și să aduci sub stăpânire o altă creație. Eventual faci un sistem, dar tot să creezi un sistem, tot să beneficieze. Da, mai repet o dată întrebarea, că simt că am... Dacă păcatul nu a exista, cum ai învățat despre limite și consecințe? Așa, cum am spus. Mhm. Limite nu faci rău, ca tu dacă ești conștient și nu. Exista un sistem liber prin care simți, percepi și nu faci. Nu există, pentru că nu există războaie, nu există conflicte, nu există, nimeni nu vrea să devină stăpân. Nu vine. În momentul când nu ai, ești în, și aici, și în sistemele de aici, dacă nu există stăpân și slugi, tot așa ar fi. Că oamenii, ființele umane, nu vorbesc de carcase, ființele umane sunt ființe sociale și echitabile. Nu sunt programate, că de fapt și programele astea sunt implementate răuvoitoare, unde oamenii fac rău. Nu ar fi implementate programele astea de răuvoitoare să-și facă rău unul altuia. Nu, aici. Fiindcă se știe de-a lungul omenirii ce știe omenirea sau au fost pacte de bună înțelegere. Și acum vine pactul din al doilea război mondial, când cele două tabere, în ziua sărbătorilor de Paști, al doilea război mondial, au mâncat și au petrecut împreună și au fost obligați după aceea să se împuște. Mai vine o imagine de la noi, o, o organizare din anul 1600, când o conștiință, o ființă umană întreagă, a dezrobit totul și a fost o societate, eu văd aici în zona Argeșului, Câmpului Lung, aici, și persoana respectivă a fost omorâtă. Deci au fost exemple și exemple. Ce îmi vine acum? Toată lumea a trăit toți au trăit într-un echilibru perfect. Nimeni nu-și făcea rău, nici nu îți făcea bine. Și normal, au fost suprimate, fiindcă se dezvoltă conștientizarea și ceea ce ființele umane sunt ele, au în ele și dezvoltă. Buna înțelegere, întrajutorarea cu adevărat, comunicarea și construirea, experimentarea și construirea împreună. Da, Este păcatul o închisoare sau un da. profesor? Nu, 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 o închisoare.
Închisoare, închisoare, fiindcă te limitează. Din frică îți creează frică, creează omenirii frici de a face ceva care nu, de a fi liber, de a te exprima liber, de a gândi altceva. Pretextele sunt să, ce spun el, să nu violezi, să nu omor, dar nu e asta. Faptul ce se întâmplă în ziua de astăzi, că vrem să ne câștigăm libertatea și faptul că au anulare, indiferent că sunt tot ei, dar nu, când nu acceptă un sistem. Când apare cineva din alt sistem, anulează absolut tot. Mi-a venit în fața alegerile din România care s-au anulat. Deci tot ce nu corespunde și este, asta, așa e și cu păcatul. O îngrădire sub pretextul că suntem liberi, dar de fapt ne îngrădesc toată iubirea, creativitatea și emanația asta frumoasă a ființelor. Da, Ce putere îți oferi atunci când accepti idei de păcat? nicio putere. Deviu slugă, obedient și slugă. Aia devine. De a devenit omenirea așa. Dar când respingi această idee de păcat, Îți recâștigi puterea ta ca ființă. ți-o Mm. recâștigi sau chiar Mm. poate Mi-a venit o nu. imagine. Deci, mi-a venit o imagine să eu o spun. Să vedem dacă pot traduce. E ca un perelină mare, energetică, neagră, dar ea are perle prețioase. Când mi-ai spus dacă libertatea este de păcat, dacă e liber și în vârf e ca un, așa zis, din pietre prețioase frumoase și asta e simbol, pietre prețioase și aici este o piatră prețioasă deasupra și perelina este neagră. Deci e ca și cum închide corpul energetic, totul, îi înfige unde este portalul de deschidere, deschiderea noastră către tot. Așa închide pur și simplu, îi bagă spectrul ăsta, sceptrul ăsta de aici. E un pic plat și este ca o perelină așa, conică. În față e deschisă, vede omul cum este plecat în față și închis și în față, cum e deschisă perelina, tot așa pietrele astea prețioase, un albastru deschis, un maro și închis, dar e energie grea. Asta mi-a apărut ca imagine și ca simbol. N-am mai văzut-o acum. Deci ca o închidere, ca o nu poate să miște de aici. Și în față vrea să scape de asta, dar e înfiptă, perlina asta este înfiptă în cap, aici, energetic, e înfiptă în cap. Și trebuie să meargă cu el. Peste, e ca un, nu stindar, că stindadurile sunt simbolurile. Ca ceva, nu știu, nu vine cu greutate. Greu apasă peste toată energia umană, o închide ființelor umane.
Da. Elena, găsește în spațiu hipnotic o persoană, o ființă de înaltă înțelepciune. 1, 2, 3. Da. Da, mi-a venit ființa care este pusă în asta, care a acceptat stea păcatului și este o ființă din altă celețel, adică un mare, deci vine până la mijloc. Este aici în față și se uită la ea. Se uită cu înțelegere și cu iubire. Da, Ce mesaj? este sinele tău de 12. Mhm. Sinele tău de 12 este. Ce mesaj primești de la această ființă despre adevărata natura păcatului? Este ce în 3D. Și știi ce zice, vă autopedepsiți singuri. Când puteți să stați vertical. Este ca autopedeapsă. Prin ceea ce primiți prin mental. În ceea ce acceptăm, nu Da. ceea ce imprimim, nu? Primim prin mental și acceptăm. Eu nu accept. Eu nu. Mhm. Cum se vede din această poziție, separarea dintre bine și rău? Aici în 3D e întuneric și lumină. În partea ta din 12 mi-arată ca o energie care se contopește una într-alta. Dar nu e bine și rău separat. Sunt două energii. Știi, când te pui la o masă, când ideile sunt diferite și constructive, dar se ajunge la o înțelegere și se face din asta se creează ceva bun. Pe când aici binele și rău sunt separate și te, te separă ca ființă. Aici se formează dualitatea, Da, dualitatea. dar Dualitatea dură care separă. adevărul este acela, adevărul este că binele și rău este doar un concept care Nu, este da, pe de care separare, mhm. cum zic ei, cum vedem noi aici. Un concept de separare. Pentru ei lor le convine că pot să dividă ființele umane și să le folosească, să le devină. Dar care este scopul final al călătoriei prin experiențele păcatului a unui suflet? Păi, sunt două. Călătoria unui suflet merge prin ele, le înțelege și are experiența asta și entitățile au energie. Un timp până înțelege sufletul și ei vor să construiască un totul să aibă cât mai multă energie și să fie cât mai multe ființe să le poată folosi și ca să poți să ai să pot folosi, nu să ai o înțelegere cu o ființă, creezi un sistem bine înrădăcinat și bine pus la punct. Și pentru ființele umane e o experiență integrată, care este înțeleasă, e o experiență dură, dar care învață foarte, foarte mult din asta.
Ce iluzii trebuie dizolvată pentru a vedea dincolo de păcat? Frica și vinovăția. Frica, da, obediența e ceea ce se face. Frica și vinovăția trebuie dizolvate ca să vezi că nu este păcat. Că asta generează. Care e impregnată pe tot corpul. Și atunci când scap de frică și se dizolvă și văd că se dizolvă și așa zis perele, constructul ăsta și te ridici în sus. Dar Adică te îndrepți și vezi că nu mai poți fi, vezi că asta e fals, doar un program care ți se induce să poți fi manipulat, așa zis. Dar care este soluția, cea care poate dizolva Conștientizarea, conștientizarea? da, doar conștientizarea și informație. Cu cât informația este mai... Și știi ce au făcut bine în AI-ul ăsta? Circulă și informația asta și știe fiecare, e ca un proverb, fiecare pasăre pierde pe limba ei, fals spus, dar armele se întorc împotriva lor. Da, Bumerangul se da, întoarce, nu? da, ca un bumerang, da. De aia se dizolvă, nu va rezista AI-ul foarte mult. Cum poți transforma memoria unui păcat în combustibil pentru compasiune? Când ai înțeles că nu este păcat, când te-ai intrat în interiorul tău și te-ai descoperit pe tine și vezi la ceilalți că compasiunea e înțelegere. Mila este frică. Deci când spui că ți milă, tu nu ți-ai dat Ți-e frică la o frică parte. să, ți-e frică Înțe- să nu fii în starea aceea tu. da. Și în momentul când ai compasiune, deja e lumină foarte mult, ai înțeles sistemul și te uiți la celălalt, observi experiența celuilalt și nu transmiți decât informație, vorbești cu el și când cere ajutorul. Adică nu-ți bagi cei care au milă, mm, ca și cum ajută să rămână în vinovăție și în același sistem. Cei care au compasiune, e ca și cum se transferă lumina de la unul la altul, informația aia pură. Și vezi, transmiți informația, dar nu-l obligi cu nimic și ești observator. Și văd o ființă liberă și o ființă conștientă. O ființă conștientă și liberă și o ființă care se simte vinovată și se uită în ochii celuilalt. Și din privire îi arată înțelegerea, nu mila, înțelegerea. Ca și cum mi-ar spune că și eu am fost în situația ta, am înțeles și am plecat. Nu e nicio vină, nicio păcat, nicio... Și la nivel de suflet se transpiră, mai ales noi, facem o chestie care, cei care vor să accepte informația, îi punem să se uite ce a declanșat sistemul ăsta de păcat și de cum au fost puși în sistemul ăsta. Ceva mult mai complex.
că e important să-l înțelegi. Da. Cine poate spune această înțelepciune despre iertarea de sine în relația cu păcatul? Mm. Da, e sine, îmi sună fals asta, iertarea de sine. Toate că există tehnici, dar iertarea de sine nu este iertare, este iubirea de sine. Nu știu, conștientizarea de sine. Ce să-ți ierți? În momentul când ierți, Iarăși te da, văd ca o pată neagră, ca o bilă neagră care te îngreunează. E ca și cum vinovăția, îmbărzgau greu, da, vinovăția, simți vinovăția, da. Simți vinovăția, e iubirea de sine, înțelegerea de sine, compasiunea de sine. Și astea se aranjează, nu știu, asta e tot din sistemul lor, iertarea de sine. Ce să ierți când ai o conștiință? Bine, este primul pas spre conștientizare. Dacă mă uit un pic mai jos, un nivel în 4, asta îmi vine, începe cu iertarea de sine. Dar când ai ajuns la conștientizarea deja mai înaltă, n-ai ce să ierți. Experiența, dispare totul. iertarea, nu? Da, da, n-ai Fiindcă ce să iarăși ar. este un concept sau Da, este iubirea de sine, adică conștientizarea de sine, știi cine ești, cum ești. iertarea de sine este o parte a conceptului păcatului, nu? Da, partea asta mai înaltă, așa, mai futuristă, așa, mai New Mai, Age. mai, New, mai camuflată, nu? da, camuflată a New Age, așa, sună a New Age. Da, a New Age-ul este. Sună sau miroase. Da, a New Age. Că aici e nivelul, dimensiunea 4, 5. O, ceva mai frumos, așa, mai light, mai iluzionar, mai ceva iluzoriu. Mai dulce, Da, mai da, plăcut da. pentru Dar este o etapă. ochi Și noi și am, pentru urechile noastre, nu? da, este o etapă. Și noi am trecut prin asta. Și este foarte importantă să treci prin etapa asta. Da, este importantă că treci de la pragul de jos, unde e vibrația dură, grosieră și urâtă, așa, și treci la partea asta ușoară. Deci sunt etape și asta e etapa. Asta e etapa premergătoare, nu etapa finală de înțelegere. Eu acum mi se pare mm, mm, iubirea de sine, conștiința de sine este mult mai importantă. Aici văd, de aici, de la conștientizarea asta care o am, văd ființele plutind așa, ca într-o, așa, iluzorii, frumos, e ca și cum ești un pic, cum sunt oamenii drogați, așa, un pic drogați, sau, da, un pic drogați, așa arată. Deci așa o văd eu. Dar e o etapă. Și noi am fost în asta, să știi. Am trecut prin etapa asta. Da. Ce credințe vechi despre păcat
trebuie oamenii să se elibereze. De ce credințe? În primul rând, dacă se debarasează de sistemele astea, bine și rău, dacă își desfac programele din cap de bine și rău, iubirea, libertatea și unirea, socializarea între ființele umane. În primul rând, asta este. Credințele vechi date la o parte. Războiul nu este al nostru, de a face rău cuiva, de a omorâ cuiva, de a omorâ pe cineva, de a, de a viola, de a face. Deci ființele alea sunt posedate. Au implanturi, au tot felul de sisteme implantate în ADN-ul, în corpurile energetice. Și de asta fac. Și în momentul când se dă la o parte astea, apare experiența asta în iubire, în integrare, în experiențe, fiecare este pe pătrățica lui. Nu deranjează, adică nu face rău din că așa suntem creatori și creațiile noastre sunt din luminoase. Da. Cum se va schimba relațiile lor cu alegerile lor din acel moment înainte, când se vor elibera de conceptul, de credința despre păcat? Experiența care și-o construiesc în existența respectivă, în fiecare experiență pe care o și eliberă, își fac un contur de experimentare, ceea ce vor să experimenteze în rezonanță cu, eu vorbesc de aici pe Terra. Pe Terra, în rezonanță cu Terra, deci aici e total altceva. O percep ca Terra ființă vie, experimentează până pleca cu totul, experimentează în frecvență, îi spune ceea ce vrea să experimenteze, acceptă și se experimentează. Deci este alt nivel, ca să plece. În momentul când se experimentează liber, se și pleacă. Adică îți faci o experiență și ai plecat. Nu ești experiență repetitivă unde ție mintea și energia închisă și scursă prin alte părți. Aici se creează împreună cu ea și tu, ca ființă. Ce Și ai cuvânt, plecat. Mhm. Da. Ce cuvânt nu poate înlocui cuvântul păcat pentru Iubirea. a reflecta un adevăr mai profund? Iubirea. Dar iubirea e ceva, cum să spun, ceva ce simți. Îi spunem noi iubire că așa, asta este cuvântul. Că iubirea care este o energie. Este energie, o creație de unde am venit, unde suntem noi, în creația noastră. Este energie puternică creatoare, liberă creatoare. Dar noi spunem iubire, adică nu produce adevărata energie asta a iubirii, nu produce leziuni, este creativă, nu intră în energiile astea frecvenționale care sunt înalte ale iubirii, intră în rezonanță unele cu altele și creează împreună, indiferent între ființe flexibile sau ființe care sunt mai mari, intră toate în rezonanță.
și nu se agresează unele pe altele și împreună măresc energia asta prin experiență și creativitate, o măresc. Asta văd eu, iubirea și creativitatea. Păcatul, pe când îți strânge energia, creează durere, suferință, plâns, tristețe, tot mai mult, strânge foarte mult. Pe când iubirea se creează și se co-creează împreună. Prin frecvența asta este o frecvență și o energie. Și noi îi spunem iubire. Ena, observă un părinte și copilul lui pe care îl iubește, când acest copil nu acceptă ceva. Ce emană, ce sentiment emană acest părinte față de acest copil? La ce să mă uit? La cei care sunt programați sau cei care sunt Nu, conștienți? Deci cei care sunt conștienți vorbesc. Vorbesc, vorbesc, comunică, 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 până când înțelege ce e asta. dar nu se bucură un părinte când un copil începe să înțeleagă și nu acceptă ceva. Ce emană acest părinte către copil? Nu acea dragoste? Aceea iubire care îl învăluie pe copil și comunică cu el. Da. Și îi tot explică și explică și explică până a înțeles, se mărește energia și înțelegerea, devine, devine, pleacă de aici și e ca și cum este în energia asta a înțelegerii. Nu le etichetează Nu, cu cuvântul păcătos. se mai etichetează, dar cei care știm, care sunt implementați, care sunt implantați, care sunt posedați, nu urmează Poate fi direcția. această analogie aplicată și pentru un copil care este un om, adică cu conștientizarea mai mică, de către unul care are o conștientizare mai mărită. Da, fiindcă, deci, mă uit la cei perechea asta de suflete, cele două suflete care au conștientizarea mărită, unele gesturi care le face inconștient, adică nu are în cap programul ce înseamnă când provoacă. Aici văd când lovește un animăluț. Nu are în cap procesul ăsta că pe, pe cățeluș îl doare. E un cățeluș mic și îl prinde de păr și nu înțelege asta și atunci comunică prin văluirea înțelegerii și îl pune să-l mângâie și să se uite în ochii cățelușului. Și atunci înțelege și se formează sistemul în cap. Se produce în cap, cum este creierul, se produce curbura aia, adică se instalează sistemul de înțelegere, compasiune și Un punte de conexiune cu da, da, de a Elena. înțelege. Da. Formezi la 3 o sferă din vibrația maximală a sursei primordiale. 1, 2, 3. Informez această
sferă cu toate rezultatele din această sesiune de investigație. 1, 2, 3 și o expediez către toți cei care cunosc sau nu cunosc, dar vor să cunoască totul despre noțiunea și locul ei în sistemul de credințe. 1, 2 și 3. Da, da. Elena, am ajuns la finalul acestei sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toți, de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschidem un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maxim. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Cum te simți? Foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!